Salutare prieteni, sunt Sebastian de la prelata-auto.ro. Astăzi o să vă prezint noile prelate de la Premier Covers pe care le comercializăm începând cu anul 2025. Așa arată prelata. Este într-un sac de depozitare practic. Să puteți să o puneți pe mașină, după care să puteți să o depozitați în portbagaj. Să o și desfacem. Se vadă mai bine. Aceasta este o prelată 5,20 m pe 2 m pe 1,50 m. Mașinile o să le găsiți în descriere, modelele care se potrivesc. Materialul din care este fabricată această prelată este PEVA Ultralight, un material foarte ușor. Este practic o polietilenă vinil acetat. Este un material moale, flexibil, rezistent la apă. Este un material lucios. Aceasta este o prelată în două straturi, care este 100% impermeabilă. Are cleme, să vi le și arăt. Cleme de prindere, are niște catarame, să dăm asta pe parte. Deci aici avem o clemă. Și aici, sper să se vadă, da? Așa ancorăm prelata de mașină ca să nu ia vântul. Să vă mai prezint. La interior avem un material moale, vătuit, pentru a nu zgâria lacul mașinii, vopseaua mașinii. Este foarte ușoară, undeva la 2 kg. Este ușor de montat pe mașină, este ușor de scos, poate fi montată de o singură persoană, chiar și de o doamnă. Haideți să vedem materialul de la interior. Să vedem, dacă apucăm să vedem. Nu o să o desfac integral pentru că nu o să pot să o filmez. Sper să se vadă. Așa arată materialul vătuit de la interior. Deci este o pâslă ușor pufoasă care nu permite, cred că acum se vede mai bine, care nu permite zgârierea lacului de pe mașină. Da? Deci ne protejează mașina. Așa arată materialul. Lucios, PEVA. Hai să vedem și rezistent. Da? Rezistent. O să facem și o probă de apă. Haideți să o lăsăm așa. Să vedem și cât de impermeabilă este această prelată. Să facem cumva așa. Avem pahar de apă. Da? Sper să se vadă. Da? Asta înseamnă o prelată impermeabilă. Da? Ștergem. Da? Avantajele acestei prelate sunt următoarele. Avem clemele cu cataramă ca să ancorăm mașina, să nu ne ia vântul. Avem un material foarte ușor, dar în același timp rezistent. 100% impermeabil. Avem suprafața vătuită de la interior, care ne ajută foarte mult să nu zgâriem mașina. Și cam atât. Vă așteptăm comenzile pe prelata-auto.ro. Vă mulțumesc!